Încă doi medici pot să se înscrie la concursul organizat de Spitalul Județean de Urgență din Târgu Jiu. Unitatea a scos la concurs noi posturi de medic, două fiind destinate rezidenților. Termenul pentru depunerea dosarelor de concurs este de 20 martie. Proba scrisă de verificarea cunoștințelor teoretice, care este eliminatorie, va fi pe data de 28 martie. În secția de boli infecțioase a Spitalului Județean de Urgență Târgu Jiu au fost scoase la concurs două posturi, un post de medic specialist în specialitatea boli infecțioase și un post de medic rezident anul 5 în acea specialitate. De asemenea, la Serviciul de Prevenire a Infecțiilor Asociate Actului Medical a fost scos la concurs un post de medic rezident în specialitatea epidemiologie. Dosarele se depun până în data de 20 martie, urmând ca pe 28 martie să aibă loc proba scrisă a concursurilor, iar pe 2 aprilie proba practică. Rezultatele finale vor fi anunțate în prima decadă a lunii aprilie. Sunt declarați admiși la fiecare probă candidații care au obținut minimum de 50 de puncte la proba scrisă, respectiv 50 de puncte la proba clinică.